Gata? Bună dimineața la cafeluță! Bună dimineața la cafeluță. Să știi că m-am străduit să am 2 căndafeli. Sunt singurele 2 căndafeli din casă. Este un record, da. Eu n-am 2 la fel. Asta pentru că le păstrez doar pentru astfel de momente, să știi. Eu iau mai multe și la un moment dat rămân 2 la fel. Da, exact, la un moment dat rămân. Ce faci? Ce ai mai făcut? Mai multe, în astea 2 săptămâni, multe de tot. Dar uite, azi vreau să zic ce am adus aici de mâncare. Da, mai la cafeluță, da. Am adus conopide așa de dimineață. Conopide gratinată. E cu ou și cu telemea de capră băgate la cuptor. Da. Îmi place. Copiii nu mănâncă. Nu mănâncă nimeni, deci suntem safe. Da, e genul de mâncare care îți place doar ție și ți-l faci ție. Putem să mâncăm noi liniștite. Exact. Dar oricum eu pregătisem altceva. Ți-am zis, aseară m-am apucat și am făcut un teanc de clătite. Am zis, măi, veni aici, am mâncat câteva clătite dimineața frumos. Nici una n-a mai rămas. Nici una. Deci am mâncat aseară din clătite. Zic, mai erau 3 dimineața. Zic, una măcar să rămână, mă gândeam. Da, să faci așa frumos. Da, exact. Mini clătite. Știi că acum se poate. Ca șefii, da. Mini eclere, mini nu știu ce. Zic, iau o clătită din aia, o întind, o tai așa în patru. De unde ne? Ai 3 copii, 3 au rămas. S-a trezit Iris. Eu vreau clătită. Când auzit pe la al 2, clătită. Deci, acestea sunt clătitele. Da. Așa bine. Așa, iar eu am făcut rețeta ta la zilele trecute cu checul cu de toate, de pizza. Nu prea mi-a crescut, nu știu de ce. Eu am pus după ochi, am pus, să știi, cum îi spune... Așa se face? Da, nu știu. Uite. Așa am văzut eu că se face. E elastic. E pufos, e gustos. Noroc, deci în sfârșit putem să mâncăm. Da. Să știți că noi suntem în vacanță, pentru că locuim în Ilfov. Și cei din Ilfov au vacanță săptămâna asta. Deci dacă filmarea o să aibă mai multe cadre sau niște copii pe fundal, să știți că ai mei sunt, că de ai mei n-am avut. Ai mei sunt bolnavi acasă. Așa. Da. 2 din 3 sunt virusați. Ai depistat de unde sau? Nu, dar nu mai îmi bat capul. În perioada asta nu contează. Important e să nu fie grav. Așa. Sper să fie ok în câteva zile. Da. Așa că s-a terminat cu planurile noastre de vacanță. Așa că vrei să pleci undeva, da. Oricum, după ce am avut un drum foarte lung până la Galați, săptămâna trecută, adică nu mai îmi trebuie nicio vacanță de schi, nimic. Hai să stăm acasă, liniștiți. Ați plecat fix în ziua în care super a nins peste tot. Am plecat, n-am știut că e cod roșu, portocaliu, nu știu ce, prin Buzău. Și era, mă rog, drumul din ce în ce mai greu, dar nu ne-am dat seama despre ce e vorba. Era de viscol și zăpadă, nu era de nisoare. Nu era vorba să rămâi zăpezit, adică n-aveai cum. Problema e că se circula foarte greu, cu foarte multe accidente. Și cu copii în mașină să stai. Și cu copii am făcut 7 ore jumate până la Galați. Vorba cuiva ce, băi, ajungeai în Grecia până acum. Am luat în direcția acolo n-ai curaj să le bagi. Da, nu m-aș fi băgat. Deci eu nu merg la drumuri lungi cu copiii, pentru că este exasperant, deci nu se poate. Nu se poate. Mă rog. Ia zi tu, ce ai făcut? Ce am făcut? Până pregătite. Ce am făcut? N-am făcut mare lucru. N-ai fost cu ei pe nicăieri? N-am fost nu pentru că am așteptat vacanța și am zis că săptămâna asta. Păi și? Unde mergeți așa? Aș vrea să mergem la Muzeul Antipa. Am fost la expoziția permanentă și vreau să merg și la celelalte temporare. Și am programat o ieșire cu colegii de clasă la film. Joi. Am înțeles. Să vedem. Jumătate din clasă zice că vine, jumătate sănătos, jumătate bolnav, jumătate plecați. Nu, bate mie mama că nu știu cine de-a venit și doamna învățătoare care a zis nu e nicio problemă că dacă vin doar 2 părinți ne descurcăm. Și acum să vedem cum va fi. Mergem la cinema. N-am mai fost până acum ei în gașcă așa. Foarte frumos. E destul de greu cu părinții, știi, să te mobilizezi, ăla vrea, ăla nu poate, ăla poate atunci, ăla nu poate atunci. Da, dar și 3-4 dacă se adună tot e ceva. Nu trebuie să meargă toată clasa acum, nu? Fiecare ori avea altă clasă. Aș fi vrut să fac mai multe, dar nu... Dar nu vă gândeați să plecați undeva? Nu ne gândeam să plecăm pentru că eu și lucrez. Știi, lucrez de acasă și atunci nu pot. Acum am zis, da, să mai bine îmi păstrez zilele de concediu pentru că stai așa, că vine săptămâna verde, am avut o ședință cu părinții recent. Ce e asta? Vine săptămâna verde și școala... Nu. Ba da, școala altfel și săptămâna verde. Sunt 2 săptămâni în care nu se face școală, dar se face școală. Adică se face școală non-formal, ca să fiu în termen. Cu săptămâna altfel știam, dar asta nu săptămâna verde n-am auzit până acum. Păi acum e 9. Fiecare școală decide când e. Aoleu, și, da. Așa. Și cei care au copii la 2 școli din nou, da, exact. Și din nou,
planuri cu părinții sau fără părinții, dar în afara școlii, știi? Să Cu se părinții? ducă... Păi să-i ducă vor, pe dar unde acum vor, da. ideea e că trebuie să fie 5 zile. 5 zile să-i tot ducă. Păi să facă la școală chestii bănuiesc Nu, de la mediu, școală. de nu? Da, dar Nu? ideea e că nu la școală, trebuie să fie în afara În afara școlii? Da. În fiecare zi? Noi o să mergem la pădure, o să mergem teoretic 2 zile la munte, dar nu bag mâna în foc, că se va reuși această hai. Da, în ce perioadă e vacanța? Depinde În de ce lună? din februarie până în iunie, fiecare de școală decide A, când până vrea. în iunie? Da. A, ok. Deci Am decid înțeles. ei când vor. Am înțeles. Da. Și... Nu. Și te păstrezi pentru atunci, Mă a? păstrez pentru atunci, că parcă văd că atunci o să fie tot felul de hei. Am vorbit cu cineva, sper să aduc pe cineva de la Societatea Ornitologilor, așa, da. Am un program de birdwatching. Și am zis că poate găsesc un voluntar să-l rog să vină și să se ducă în pădure cu ei. Să le arate descăsuțele, da. Că inițial am vrut să strângem gunoaie și așa și toți părinții au zis, măi, am Hai tot și altceva, gunoaie, da. dar hai și altceva, că sărăcii copii sunt de-a Da, dezesperați. Ai mei au la școală chestia asta cu natura, ei sunt școală prietenoasă cu natura, au primit nu știu, distincția asta, da. Ei au făcut inclusiv în curte la ei hrănitoare pentru păsări, căsuțe și așa. Și se duc și în pădure, studiază, pădurea de lângă școală de acolo. De ei fac chestia asta tot timpul anului. Și de obicei nu cred că mai fac și special săptămâna verde. Adică ei au, da, au avut și concurs, acum a avut Remus concurs, tot cu specii, să recunoști speciile, tot legat de Societatea Ornitologică Română, da. Și da, eu sunt mândră că a luat locul întâi, că deci deci le apare, de exemplu, că pe calculator se dă, le apare o fotografie cu o pasăre, de exemplu, și el trebuie să dea repede, are 4 variante, da, și să dea repede. Care aveți 1 miliard. După aia, da, trece la următorul, exact, pasăre, animal, tot felul de chestii, știi? Și acum a avut concurs, nu știu, a făcut perfect, deci n-a greșit nimic. Nu știu ce urmează acum, dacă mai urmează vreo etapă, habar n-am. Dar ei au chestiile astea tot timpul, știi, fac. Așa că nu cred că o să fie săptămâna verde sau, nu știu, poate o să fie, habar n-am. E prima oară când aud de chestia asta. Oricum pe mine și vacanțele mă iau prin surprindere. Da, și pe deci mine. Deci, abia a făcut o săptămână, cât a fost o săptămână jumate? Nu știu. De școală. Nu știu că deci era al meu la grădiniță, nu credeam că o să pățesc chestia asta, al meu la grădiniță privată, de stat, pardon. Prima a fost la private, al doilea e la grădiniță de stat și e cu program redus, că așa au ei, un program prelungit. Da. Și după ce până la urmă jumătate, da. Deci de când a început, de 3 săptămâni, de 3 săptămâni de când a început școala, nu e decât ieri cu o colegă. Sunt doi copii. Doi copii. Într-o zi a fost doar al meu. Dar teoretic cât și doamna s-a uitat la mine și a zis, să știți că se plictisește. Zic, doamnă, erau vineri, zic, doamnă, vine sâmbătă și duminică se plictisește și acasă, vă garantez. Zic, 2 ore aici, îi prind bine. A fost ok, dar săracul într-adevăr se cam plictisește, adică nu poți să insisti. Dar ce se întâmplă? Adică ceilalți unde sunt? Doamna zice că unii sunt bolnavi, iar altora le e frică să-i mai aducă, să nu se mai îmbolnăvească. Doamne, dar cât să-i ținem? Adică, și eu am început deci eu am început pe grup cu niște apropouri. Sper să fiți sănătoși, multă sănătate, să ne vedem cu bine. După vacanță o să ne vedem mai repede. Să am eu unde să mă aduc copilul. Sper că sunteți sănătoși, sunteți bine, dacă nu. Dacă nu să fiți. Da, deci nu credeam că o să ajung să mă rog de părinți aducă... Asta că sunt bolnavi, n-ai de înțeles, dar să nu duci la școală, la grădiniță, preventiv. Acum, Dumnezeule, bine, dar poate fi unii cu probleme de sănătate. Sunt 15 copii, sunt 15, adică încolo. Da, nu știu, dubios, adică... Asta e, duci copilul acolo, măcar mai schimbă mediul. Exact, dacă n-are puțin. Și plus că ai și tu niște ori libere. Da, 2-3 ore. Da. Hai să vedem cum e Conopita. Vai, deci mă doare spatele, nu știu, de 2 zile, nu știu cum am dormit prost, probabil și-am mai cărat un copil în brațe în plus. Și... Deci asta, și cum e făcută? O fierb 5 minute. Da, că e crocantă. 5 minute o fierb. Și tot 5 minute țin și la cuptor. Pe bune? Da, ca să nu se înmoaie. Și știi ce am făcut? Deci am dat aia, flacăra, da, niște pudră, pudră. Am dat flacăra de sus de la aragaz, grill sau cum îi zice? De la cuptor. De la cuptor, pardon, da. Băi, știi că nu știu să folosesc. Nici am eu. așa ceva, habar n-am. Deci de 10 ani am aragazul și de o săptămână am descoperit această funcție, înțelegi? Și gratinez tot. Deci gratinez, da, uite cum arată aici deasupra, vezi? Mamă, trebuie să-mi arăți și mie în bucătărie. Ți-arăt? Da, invers, deci când deschizi cuptorul în loc să dai în stânga, dai în dreapta. Și atunci să prinde aia de sus. Mie îmi spui. Eu am învățat ăla din mijloc, le folosesc pentru tot, pentru orice și gata. Așa și eu. Oricum am cuptor clasic.
N-are cu Nu e temperatură. electric, adică? Nu, Ah. clasic, cu gaz Mhm. și are 3 trepte. Că mă mai întreabă cineva la câte grade să țin. Zic, nu știu, trebuie să-mi dau 1 și 2, habar n-am. Să zicem 180. Îmi place, bună e, îmi place. Așa fac și brocoli. Mhm. Aceeași rețetă. Am văzut filmul cel mic acum că ai adus tu chestia asta și zice, mami, ce e acolo? Dar Am nu văzut știu. floricele. Zic, da, mama, Ah, floricele. da. Dar știi de ce așa galben? Am ouă de țară. Care bineînțeles că s-au de culoare. Da. Am vrut să mergem și pe la bunici acum în vacanță, dar nu se simt prea bine și am zis, hai cu toate răcelile și gripele să nu nu duc eu vreun exagerați, copil, duc vreun copil care mai strămută și mai face ceva. Da. Săracii, abia au trecut prin ceva. Da. Așa că, ia să vedem. Măi, eu aș vrea câteva zile la zăpadă. Nu neapărat la schi sau la... Da, să Vreau la vedem. zăpadă. Dar acum dacă ai mei sunt bolnavi... Nu mai și de seama că dacă ies Nu. miercuri din boală n-are sens. Păi nu, că și după ei- aia răcesc iar. Ei până miercuri or să fie bine, că nu le ține mult. E o viroză, nu e ceva. Da. Dar nu pot după aia să-i țin în zăpadă și în frig să se joace. știi? Auzi, poate apucăm și noi pe vineri. Poate vineri reușim să-i reunim. Nu știu ce să zic. Stai puțin că Dacă doi fi bolnavi. să- Să nu se bolnavească și Băi, atât. da. Da, ieri seara a fost așa că poate... Da, să poate sperăm are că imunitate scapă. mai mare, Da, știi? să sperăm că scapă de data asta. Nu știu ce să zic. Nu, că nu, de programat n-ai cum să programezi ceva. Dar aș fi vrut puțin la munte, măcar o zi, două. Nici nu știu. Dar la noi mai vine zăpadă, oare? Nu, vine gerul. Am zis că o să fie ger. Mai zici tu ceva cât mănânc eu aici? Da. Ce să zic, că cum stai cu somnul? Minunat. Doar când pot, Ah, la orice oră pot și prin ce pat pot. Că Pierde. patul meu nu prea. asta îmi place și Da. eu la fel. Deci cu ăsta mic cum dăm pe jos. Pentru că el are încă pătuțul de copil mic, i-am scos doar grilașul acela. Aoleu. Și mai dăm cu el... Și cum dormi? E, nu Lângă pat sau dorm. ce? Lângă pat, mai nou de când nu ne-am văzut, de când ne-am văzut ultima oară, a început să-i placă să-i povestesc, să-i spun povești. El care nu vrea până acum așa ceva. Povești inventate sau Povești inventate. Ah, Că ar fi fost bine să nu fie inventate, că îmi solicită un neuron în plus, știi, să inventez. normal, așa, intri Da. pe pilot automat și zici povestea. Da. Și am scris pe Facebook treaba asta și mi-a scris o mămică că și ea la fel face și adorme în timp ce le povestește și când se trezește își dă seama că recită lista de cumpărături. Băi, aia nu mi s-a întâmplat, dar mi s-a întâmplat într-adevăr să deviez așa. Să Și mă nu duc. oprește copilul. Și mai nou mi se trezește pe la 6, 5-6 dimineața și zice, mami, vreau o poveste. Aoleu. Mama, nu Asta e moment. gravă, da. Asta e gravă. Nu. Mi-a scos să mă înregistrez și de-aia dau Nu play. cred că funcționează, Da, m-am nu gândit și eu funcționează. la asta. Deci eu aveam cu mijlociu, până de curând am avut povești interactive. Ce zici tu? Inventate, da. Eu spuneam, eu sunt, de exemplu, o fantomă, iar el e un vampir. El alegea personajul. Da, Și da, ziceam, da. și acum mergem nu știu unde. Zicea, nu e bine. Păi zic, spune tu, nu spune tu. Spuneam eu, acum ne urcăm într-o navă spațială. Nu mergem în nava spațială. Dar unde? Nu știu, zi tu. Și nu era bine oricum, mă rog. Până la urmă reușeam să facem aventura, el vrea într-o parte, eu mă ziceam în alta și tot așa. În fiecare seară era altă poveste, după vreo 3-4 seri, o vreau pe aia, dar cu 3 seri. Da. Da, de unde se zice, nu știu. Habar nu e bine așa, nu. Deci numai așa făceam, deci nu mai pot. Iar Iris e cu cântatul. Zici, bine, poveste, dar nu, ea dacă se trezește noaptea sau dimineața, nu vrea poveste, ci vrea cântat. Da. Da, și cu cântatul... E mai Da. bine decât povestea. Soțul nu-i cânta, zice, eu nu-i cânt ce vrea ea, stau cu ea, dar nu-i cânt. Și atunci zice, vreau la mami. Normal, că m-am încântă. Iar eu mă ascund printr-un pat pe undeva pe la băieți. Nu zic nimic, știi? Sau Da, acolo nu respiri. Auziți, dar chiar de v-ați scuțele se joacă? Se mai joacă? Da, se joacă. Și la mei încă mai Se funcționează. joacă, toți trei se joacă. Dar nu spun că Iris, care e mică, Așa. se ascunde atât de bine și nu mai găsești. Eu nu prea vorbesc la telefon, doar știi, pe mesaje și atât. M-a sunat o prietenă zilele trecute, eram cu toți trei acasă, mai ales când sunt singură că e sigur nu vorbesc Da. la telefon, dar m-a sunat Exact, și vorbeam, da. da. Ăștia mari am vedeam așa într-o parte, unul tot îmi zicea, ce faci că vorbești 2 ore la telefon? Zic, nu fac. Așa, nu mai văd pe Iris. Mă duc în bucătărie în timp ce vorbeam, mă uit în cămară, mă nicăieri. În toate locurile unde știai. Da. Mă duc la ușa de la intrare, zic, să văd dacă e închisă, e deschisă, era închisă. Zic, unde e? Unde crezi tu? Era într-o de bara,
dar care e în formă de L și în capătul L-ului era băgată pe sub niște cutii. Dar acum mi-am dat seama că am văzut că era lumina, ușa era închisă la debarat, dar era lumina aprinsă. Și zic, nu, de ce o fi lumina aprinsă? Am intrat, m-am uitat, nu se mișca, mă, deci cum se ascunde? Deci, Doamne ferește, dacă vrea să se ascundă, nu o găsești. Îți sare inima din loc, știi? Păi, să știi că asta e una dintre fricile mele cu ei mici. Bine că nu călăduie eu mult prin moduri și prin asta cu ei, dar este una din fricile mele asta cu Deci cel puțin, băieții să știi că au fost mai, se țineau de mine, știi, când mergeam cu ei așa, de mână, de patan. Nu, Irisa mea e, așa intră printre haine, face... Păi mă ziceam, am dus cu ea, nu mai găsești, deci intră pe sub haine, pe acolo, tot așa să se ascunde. E ceva, nu se poate. Nu, dar rar mă duc așa, nu fac chestii din asta decât dacă am vreo urgență. Altfel nu fac așa ceva. Chiar așa ai mai ieșit fără copii? Nu, păi dar n-am ieșit, mă, că am fost în perioada asta cu boli, cu toate chestiile. Deci chiar nu, am fost plecați la Galați, asta a fost ieșirea mea și la o pomană. Am fost la Salina, vezi că e Salina aproape. Păi și ce să fac însă? N-am fost. Se joacă, dar mai mult de o dată nu cei mei s-au plictisit, știi? Adică prima oară i-a plăcut că se joacă cu dar ai fost sarea. Da. Dar nu e prea mică încăperea? Ce-am văzut eu în poze. E mică încăperea, adică e cam până aici, jumătate de cameră, dar e suficient pentru că ei se joacă cu sarea, îi fascinează cum se duce și au... Alea, dar depinde și de copil ce face, știi? Nu știu, camera aia închisă și mică așa, nu, e cu microbi, cu bacterii. Păi dar îți spune că se se legă asta la o salină naturală, dar la una artificială și mică. Da, așa o fi gândește, dar eu am o reținere așa. Eu am dus pe final ca să știu că... Eu am o reținere așa, știi? Și cu sarea aia care calcă toată lumea pe ea și ei se joacă cu ea și... Nu știu. Salinele naturale sunt foarte frumoase. Turda și pe la Slănic sau unde e? Da. Ei au fost cu școala ai mei, așa că eu am scăpat de partea cu salina. E frig în salină. Care e una mare și frumoasă, renovată? Asta la Slănic. Da? Cred că Slănic Prahova. Cred că și jocuri și tenis. Toate au așa, deci să știi și aia de la Turda, cred că e cel mai... Turda? Cred că Turda, da, e. Nu știu. Nu, dar zic că toate sunt foarte frumos aranjate și sunt făcute așa modern. Au loc unde să stai, deci am fost la asta de aproape, de la Slănic Prahova, acum vreo, nu știu, 10 ani cred că era, acum e și modernizată și erau paturi, deci puteai să stai să te întinzi în pat, da? Bine. Pe acolo de noi. Păi de unde? Copiii se joacă cu alte lucruri, da. Au jocuri. Nu, sunt niște locuri imense, n-ai ce să se joace, pieți și acolo de nu te vezi, deci nu e, da. Au fost cu școala, deci eu m-am achitat de această datorie, să meargă cu școala, așa mă bucur când merg cu școala pe câte undeva, că mai bifează ei din ce ar trebui să mai bifează. Auzi, dar cum e cu... sunt de comun acord părinții, unii vor... La școală? Da, ne întreabă. Nu știu, noi nu avem grup de părinți, deci nu avem decât grupul de părinți în care doar învățătoarea ne trimite ce avem de trimis. Înapoi către ea, fiecare trimite privat. Noi nu avem grup de părinți. Deci eu am scăpat, am scăpat de această problemă. Ne întreabă cine vrea să meargă în excursie. Dacă se strânge numărul, nu ne spune cine poate, cine nu. Nu s-a strâns numărul, merg în excursie. Uite, acum miercuri trebuiau să plece la munte o zi. Excursie pe Pârtie, la Bazuga, trebuiau să meargă o zi. Deja anunțasem că merg, acum sunt bolnavi. Ura și la gare, nu pot să-i trimit. Le-am cumpărat salopete de zăpadă. Tot, exact. Ce să zic? Am zis măcar o dată anul ăsta să le folosească. Da. Eu nu am mai cumpărat, deci nu am cumpărat nici mănuși, nici salopetă celui mare, pentru că nu știai. Da, nici eu. Eu le-am luat acum 2 zile când au zis că merg în excursie, le-am luat. Și când a venit zăpada, norocul meu a fost că cel mic a fost cel mai echipat, că avea știi, că frate săracu a mai prins și el 2-3 ierne, știi? Da, și norocul mai am vecini care mi-au mai dat o mănușă, uite că eu ne mai avem de mănuși. Ăsta e al meu? Da, vecini mai responsabili, știi? Așa și la mine. Stai puțin să mai crească cel mare, că la mine cel mare e de la mine. Adică mănușile mele vin lui, șosetele, încălțările. Ah, super! Deci dacă ăia doi au de la el, că rămâne așa, ce mai rămâne chestii de așa, iar e de la mine. Hai că vine și Iris, din urmă stai să vezi când o să-ți ia... Îi dau, nu e nicio problemă, mi-a luat oricum toate. Tot ce găsește, ce prinde, de ce... Mărgele, tot felul de chestii care nu le mai port, adică le am în cutii depozitate de ani de zile, le-am dat ce să se joace cu ele. Își pune mărgele, își pune brățări. Eu nu sunt, vezi că nu sunt, adică la mine e minimum. Ea nu este așa.
Și mi-a luat ani de zile, deci nu știu, cred că vreo 3 ani să mă apuc să-mi pun niște cercei din nou, pentru că trage. Te obișnuit? M-am obișnuit că trage Ia, de el. trage și dacă îți pui din ăla cu șurub, când îți dă un cap în ureche, ți-a găurit... Și acum mă trage de ăștia că sunt fani. Da, știu, nici eu în casă nu. Auzi, de la primul copil, doamne, și la primul copil nu purtam parfum. Da, eu Nu mă îmbrăcam, nu scoteam, tot mi-am scos bine, nici nu ieșeam din casă, dar n-aveam Da. La al doilea m-am mai cizerat. Eu n-am purtat parfum pentru că aveam senzația că îmi plăcea cum miroase copilul și nu mai simțeam mirosul lui, știi? Că îi făceam rău sau ceva. Nu cred că îi face rău că te-ai dat cu parfum, n-are o problemă. Iar cât eram însărcinată n-am suportat. Deci nici creme cu parfum, nimic parfumat. Și eu să ne purtă după creme, parfumuri astea, da. Deci cremele și parfumurile viața mea. Și nu mă dădeam nici cu cremă pe față, cu nimic din cauza asta. După aia ți-ai revenit, nu? După aia m-a revenit, da, dar după, uite, la Iris, de exemplu, cred că de vreun an, Iris are 3 ani jumate, de vreun an am început să mă dau cu parfum și cu creme parfumate. Bine, nu la ochi, că la ochi îți ochi de noi. Așa cât un pic, hai că merge. Da. Mai nu, la mine era de la mine, știi, se tăia, adică n-a fost o problemă, că eu nu suportam, știi? Da, na. Da. Cum s-o fi ceasul? Dar cât n-am avut? Partea bună e că mă apucat să mâncăm. Deci mai stai puțin, noi de fapt eu de-aia n-am terminat. Dar eu n-am mâncat. Că n-am terminat. Nici cafea, nici mâncare. Deci cât e ceasul? Câte ceas? E 12 fără un sfert. La cât am început? La și jumate. La și jumate. Da. Deci mai avem 5 minute. Da, cred că am Bine, tu vorbește. Și 6, nu știu, nu-mi Tu dau zi seama. acolo ceva, că dacă Noi avem aici un ce ceas, hai să le arătăm ce ceas frumos avem. Da. Ceasul copilului am zis că ar trebui să-i punem, data viitoare punem și o alarmă. Ca Zi, să zi. știți, deci dacă vorbești o să acolo. bipăie foarte tare, o să facă chestia asta, ia cum face. Nu, lăsați. Data viitoare. Se mai bucură o săptămână copiii de somn. Chiar așa, ai tăi parcă te trezeau dimineața la 6, nu? Deci până acum să mai dormim plus. 6 Eu jumate. mă bucur. Doamne, știți că sunt mamele alea care se plâng că se trezește greu copilul. Aia sunt eu acum, Dar nu am fost așa. Greu? Da. De ce? Păi, la școală, nu? la școală, știi? Și, dar în vacanță, da. să știi că în sfârșit au înțeles weekendul. Nu știu cum, nu știu de ce și cum. Și dormă? Da, dorm. Ai mei nu. Deci au înțeles weekendul și dorm. Nu-mi dau seama. Da, la mine nu e problemă cu trezitul la școală. Asta nu e problemă. Păi da, deci vezi, e așa. Da, se compensează. Se compensează. Uite, eu nu mai pot dimineața, adică eu care am vorba aia, am făcut matinat și Ce, nu mai poți să dormi? Nu mai pot să mă trezesc dimineața înainte să se trezească copiii, știi? Că sunt mamele care își fac programul înainte să se trezească copiii. Că te trezești de la 5. Nu pot. Dar cum să te trezești de la 5? Când te Dar ce ore te 12? culci? Și dacă, bine, oricum înseamnă că dorm toată noaptea, ceea ce deocamdată nu se pune problema. Dar la ce ore te culci ca să te trezești la 5? Eu pot să mă culc și la 8 seara, că tot nu mă trezesc la 5. Pot să mă culc la 1 noaptea sau la 2 noaptea și să mă trezesc la 9. Adică noaptea pot să mă culc târziu, dar să nu mă trezesc de vreme. În schimb, funcționez foarte bine după 10-11 când îi culc după pe 3-4 ei. cafele. După 11, între 11 și 12, 1 așa, pot să mai și scriu, pot să mai știi. Îți trece tot? Da, îmi trece tot. Pentru că e timpul tău. Da, exact. Știi ce să faci mai întâi? Netflix, chiar așa tu ce alegi? Netflix? Deci am avut HBO Go, am avut Netflix care mi-a expirat zilele trecute, mi-am pus acum Disney Plus. Expiră Netflix-ul? Depinde, depinde cât îți spui. Nu cred că eu mi l-am scos. Adică cred că eu mi l-am scos pentru că am zis că am Disney Plus acum, nu uităm pe Disney Plus. Hai că fac binging între platforme, știi? De ce să le am pe toate? Că mai vine câte un serial sau ceva sau desene sau așa. Asta e avantajul, că nu mai faci contract, știi? Și nu am venit treaba asta. Eu mă gândesc să-mi pun și eu HBO ca să văd și eu Sex and the City când nu l-am văzut. Da, merită. Îți pui o lună. Păi cât te costă cât un bilet la cinematograf și tu ai toată luna, te uiți la ce vrei și treci pe următoarea platformă. Acum avem Disney Plus care e foarte mișto pentru copii, deci noi ne uităm de câte zile, cred că de o săptămână sau de 3-4 zile ne uităm numai la Clopoțica, seria Clopoțica. Da. Deci sunt ai mei super încântați. Foarte frumoasă. Nu, nicio legătură. Sunt foarte frumos făcute. Mie ce-mi place este că sunt și traduse. Păi toate sunt, pe toate platformele astea. Păi da, dar pe Netflix nu sunt așa de multe, dar nu toate, știi? Măi, pe Netflix sunt foarte multe, dar nu sunt toate de calitate. Adică, ca și la filme, acolo găsești filme italiene, spaniole, suedeze, norvegiene, dar nu e ceva cu care să rezonezi. Adică stai, te uiți 5 minute la un film, îți dai seama că nu-ți place. Schimbi la altul și tot așa o ții. Pe când pe Disney,
Și pe HBO Go sunt filme mai de calitate, dar pe HBO Go sunt foarte puține pentru adulți. Și cred că și pentru copii. Nu știu dacă l-am pus ceva. Dar pentru copii Cred chiar că n-am auzit de Scooby-Doo HBO. aveam noi, că am pus special că vreau Scooby-Doo și nu găseam în altă parte. Și am avut, dar am avut pentru puțin timp pe HBO Go. Dar Și mai e și YouTube-ul, Sfântul YouTube. Da. Basme românești, cauți pe YouTube, sunt fascinați ai mei. Deși nu au fost fascinați când le-am citit, ei nu au vrut astea clasice, Cenușăreasa, Albă ca zăpada. Măi, în schimb, pe YouTube sunt disperați după... Sunt din alea teatru radiofonic? Nu, e un fel de desen animat, dar mai primitiv făcut. Adică sunt niște desene și se schimbă. Și cineva care povestește, știi? Și le plac foarte mult. Și la băieți, care ei sunt mai mari și vă gândeați că au trecut de perioada poveștilor. Ei citesc altceva acum. Harry Potter, Jurnalul lui Puști. Adică, nu. Să dai să vezi. Basme românești, bine. Basme românești, Deci, ține minte. Așa. Deci începe vacanța. A început deja. Da, a început așa, da. Prima zi de vacanță. A început bine. A început bine. Doamne, dar ce frig afară. E foarte ger. N-aș fi zis. Avem și un mic fotograf. N-ai făcut multe poze? Nu mai e cap. Nu mai în cap? E clar, da, că am umplut tot. Și filme, nu doar poze. Și filme. Hai, deci dacă avem timp, facem și un montaj. Da. Ți-am zis că ai mei s-au apucat băieții. S-au apucat și-au făcut canal pe YouTube. Așa, da. Despre Minecraft, jocul. Explică chestii din joc, știi? Și pe ecran apare jocul. Iar ei vorbesc și-au comandat microfon din banii lor. Vorbesc, dar mie îmi place foarte tare că ei lucrează împreună, știi? Și vorbesc unul cu altul și mi se pare foarte tare, știi? Și erau bucuroși că au nu știu câte like-uri, nu știu câți abonați, adică e, da. Dar cum? Adică așa? Noi n-avem niciun abonat, da. Abonați-vă, vă rugăm. Da. Serios? Da, spune Remus și mami, că am zis că am și eu canalul meu de YouTube. Și zice, mami, dar câți abonați? Abonați, zic, nu știu. Și să spui la sfârșit, like and subscribe. Deci, iată, bătăm de la copii. Da, mă, fac cum? Da, like and subscribe. Deci ei când înregistrează vorbesc cu abonații și spune, abonaților, vă rog frumos să-mi spuneți dacă am explicat bine, dacă a fost pe mute, dacă s-a auzit. Tu te uiți să vezi cum le răspunde cineva? Nu am timp să mă mult. Soțul doar le postează pe canalul lor și atât. Eu îi las pe ei să facă ce vor, adică nu e bine ce scandal iese dacă îi întrerup, că am deschis ușa zilele trecute, nu știam că ei înregistrează. Le-am întrerupt înregistrarea. Îngrozitor, dar nu că le-am întrerupt înregistrarea, dar ei trebuiau să ajungă cu jocul în același punct. Și le-ai rupt momentul. Le-a rupt, gata, s-a terminat, da. Ce să zic, mă, e greu să trăiești așa într-o casă. Îți dai seama, mamă, și ce ne așteptăm. Da. Și culmea e că nu s-au, adică să zici că s-au luat după mine, că am făcut eu sau cum au văzut. Ei nu mă văd că doar eu sunt cu tine aici. Sau când ai venit tu la mine. Nu, și nu le-am arătat, nu le-am explicat de YouTube, dar ei, văzând și ei, plăcându-le Minecraft-ul și văzând că alții fac așa, au din ăștia youtuberi preferați. Am văzut chestia asta, am văzut la școală. Youtuberi preferați de Minecraft, adică care explică tot acolo cum se face. Nu am înțeles treaba asta. Deci noi aveam și noi cheat-urile când eu mă jucam jocuri și când abia apăruseră calculatoarele. Și știu că mai aveam coduri să mai trișez, să nu știu ce. De fapt, astea sunt. Nu neapărat, te explic o chestie de strategie. De strategie, cum poți să ajungi într-un anumit punct sau ce poți să faci ca să spui nu știu ce armură. Deci fac armuri din fier și cum să poți să faci să produci fierul respectiv. Da, îți explică cum să joacă jocul. Da, exact. Mi se pare ciudat să te uiți la niște filmulețe despre un joc. Da, știi, dacă ai ști cât sunt care fac chestia asta și sunt interesați. Da, sunt super căutați. Și ai mei sunt fascinați de asta și au zis, gata, facem și noi. Și facem, mă. Tu n-ai auzit, da? Da, nu zic că au făcut, cred că știi că au făcut, deci din Lego, Lego Minecraft, am văzut că au filmat, nu? Da, este Lego Minecraft și puneau omuleții în câte o poziție, pozau în altă poziție și au legat fotografiile și au făcut un fel de filmuleț cum mergeau omuleții din Minecraft. Asta nu știu ce eu. Da, păi câtă muncă și ce ne-au umplut telefonul și mie și soțului cu sute de fotografii, știi, ca să le... trebuie pentru cadre. Da. Dar asta este. Trăim într-o altă... Că al meu s-a dus și mai mult în timp și l-a făcut de mână. Deci desene, știi, și bine, dar fără cu pagina aia, răsucită și să facă așa, știi, și să se miște. N-au răbdare să facă așa de multe, dar... Măcar una, știi, și doar să se miște, știi, da. Nu știu, trebuie o altă realitate. Exact.
Cât este ceasul? Cred Mă că ar bucur. trebui să Da. închidem. Putem să Dar eu mai am închidem, puțin de mâncat. da. Și eu. Nu-i nimic. Da. Ne vedem data viitoare. Mhm. Nu știm în ce În condiții, principiu, în ce context, în principiu. Cam la 2 săptămâni, nu? Mai 2 săptămâni. Ne auziți, Dacă ne vreți cu vedeți. noi la cafeluță, aici ne găsiți. Eu- Like și subscribe. Nu Așa, știu așa, cum, da. dar așa se face. Like and subscribe. Ce bună e.